Așa. Deci, copilul vostru are numai note de 10. Copilii, ia vină un pic aici. Da, tata? Da, învățătoarea ta zice că ai doar note de 10. Da, știam de asta. Spuneți o întrebare. Deci, 5 plus 5. Hai să vedem așa să fie. 8. Deci, voi nu-i spuneți întrebarea corectă. Deci trebuia să spuneți cât fac 5 plus 5 beri. 5 plus 5 beri fac 10 beri. Mamă, de unde știi? De unde l-ai învățat? Pentru că, uite, eu îl învăț cu berele, pentru că să fie mai ușor. Și după aia, când răspunde răspunsul corect, îi dau o bere.